America lui Donald Trump a scos Statele Unite din Organizația Mondială a Sănătății în prima zi de mandat. De ce? Pentru că a înțeles un lucru simplu. Această organizație nu lucrează pentru oameni, ci pentru cei care plătesc. Corporațiile. Vă mai amintiți de pandemie? Vă amintiți cum directivele Organizației Mondiale a Sănătății au devenit legi peste noapte, impuse în toate țările lumii, fără dezbatere, fără drept de apel? Așa funcționează și Codex Alimentarius. Ce decid acolo câțiva oameni devine standard global, iar cine nu se supune este pedepsit prin Organizația Mondială a Comerțului. Adevărul crud este acesta. Consumatorul nu poate fi și client, și protejat în același timp. Cum să fii protejat de cei care fac bani din boala ta? Cum să crezi în siguranța alimentară stabilită de aceia care vând pesticide, fast food și medicamente? Codex Alimentarius nu este un scut pentru oameni. Este o armă de control pentru corporații. O constituție globală a hranei scrisă nu pentru tine, ci pentru profitul lor. Întreabă-te, între îmbogățirea lor și sănătatea ta, ce crezi că se dorește mai tare?